Bun găsit, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta acest minunat model, uitați cât este de frumos. Este un model simplu, îl pot lucra chiar și începătoarele, se pot folosi la cardigane, vestuțe, fesuri, fiecare în ceea ce își dorește să-l folosească. Este un multiplu de 6 ochiuri plus 2, iar aici este opțional între ele, dacă doriți 2, dacă nu 1, 3, depinde fiecare cum își dorește să-l lucreze. Și haideți să pornim la lucru. Eu voi lucra cu acest fir, andrele numărul 3, le punem pe amândouă, una lângă cealaltă, prindem firul, facem ochiul de bază, îl introducem aici pe andrele, pe ambele andrele și începem să montăm ochiurile. Prindem firul cu cele două degete, degetul mare îl băgăm pe sub, andrelele pe sub, tragem firul și s-a format ochiul. Prindem firul cu cele două degete, băgăm degetul, andrelele pe partea exterioară a firului și s-a format ochiul. Și așa vom monta 18 ochiuri. Am montat cele 18 ochiuri, acum tragem o andrea, întoarcem și vom lucra primul rând. Primul rând va fi pe dos. Primul ochi îl luăm nelucrat, după aceea un ochi pe dos, 6 ochiuri pe față. Nu, invers. Un ochi pe față, 6 ochiuri pe dos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ochiuri pe dos. Acum, 2 ochiuri pe față. 1, 2. Din nou, un ochi pe dos, un ochi pe dos, un ochi pe dos, deci am făcut 3. 4, 5, 6. 6 ochiuri pe dos. Iar acum 2 ochiuri pe față. Și am terminat primul rând pe dos. Acum începem rândul pe față. Primul ochi îl luăm nelucrat, al doilea ochi îl lucrăm pe dos, iar acum am ajuns aici unde o să implementăm modelul. Vedeți, primul ochi este pe față, al doilea ochi este pe față. Băgăm prin spatele. Deci andreaua o ținem pe spate, iar prin spate băgăm în cel de-al doilea ochi. Tragem andreaua și îl lucrăm. Deci acest ochi îl lucrăm. Deci l-am lucrat. Acum iau primul ochi, îl trec pe andreaua din dreapta și rămâne aici. Da? Acum, merg mai departe. 1, 2, 3, 4 ne-au mai rămas, că cele două le-am inversat. 2 ochiuri pe dos și am ajuns iar unde avem modelul. Deci nu în primul ochi, deci nu lucrăm primul ochi. Băgăm în cel de-al doilea și îl lucrăm. Iar pe primul îl trecem pe andrea, fără să-l lucrăm. Și continuăm lucrul cu ochiurile pe față.
2 ochiuri pe dos. Acum am întors lucrul, sunt pe partea de dos, primul ochi îl iau nelucrat, al doilea ochi pe față, acum pe dos, pe dos, pe dos, pe dos și am ajuns aici unde am luat ochiul nelucrat. Îl lucrăm și pe acesta acum. Acum îl lucrăm și continuăm lucrul. Din nou, 2 ochiuri pe față, ochi pe dos, ochi pe dos, ochi pe dos, ochi pe dos. Am ajuns din nou aici și le lucrăm exact cum vin ele. Deci, ochiul care l-am inversat îl lucrăm pe dos, următorul ochi pe dos. Și acum din nou 2 ochiuri pe față. Și am terminat și rândul de dos. Acum suntem din nou pe fața lucrului. Primul ochi îl luăm nelucrat, al doilea ochi pe dos. Acum, primul ochi îl lucrăm normal. Și noi ne uităm aici la diagonală. Următorul îl luăm prin spate. Îl lucrăm, trecem pe primul, pe Andreea. Și acum continuăm lucrul normal. Acum suntem la cel de-al doilea raport. Primul ochi, care deja l-am inversat, îl lucrăm normal. Acum ne uităm aici la diagonală. Îl luăm pe cel de-al doilea, îl lucrăm, iar pe primul trecem pe Andreea. Și continuăm lucrul. Deci acesta este tot modelul. Deci doar acolo trebuiesc ochiurile. Nu se lucrează primul ochi, se lucrează cel de-al doilea. Iar primul ochi se trece pe Andreea nelucrat. Suntem pe partea de dos, primul ochi îl luăm nelucrat, al doilea ochi pe față. Și acum ochiurile pe dos. Exact cum v-am și spus aici. Acum acesta îl luăm pe dos, pe dos. Deci modelul este foarte, foarte simplu. Chiar și un începător cu mare ușurință poate să realizeze acest model. Nu este absolut nicio dificultate. Din nou aici, luăm și ochiul care nu l-am lucrat, îl lucrăm pe dos, pe dos, pe dos, 2 ochiuri pe față. Deci, efectiv, să trecem acest primul ochi, să îl trecem până ajungem la cel de-al 6-lea. Și vedeți exact așa iese. După ce am terminat, se ia iar de la capăt și iar pornim cu primul ochi. Rândul al 3-lea pe față. Primul ochi nelucrat, al doilea ochi pe dos. Acum avem 2 ochiuri. 1, 2 ochiuri. Și am ajuns din nou la ochiul. Vedeți că deja începe să iasă pe diagonală. Lucrăm pe cel de-al doilea, iar pe primul îl luăm și îl trecem pe Andreea din mâna dreaptă nelucrat. Și am terminat primul raport. Acum cel de-al doilea. 1, 2. Acum luăm ochiul cel de-al doilea prin spate, îl lucrăm. Iar pe primul îl luăm pe Andreea nelucrat. Și pe dos la fel. Ochiurile care sunt pe față le luăm pe față, ochiurile care sunt pe dos le lucrăm pe dos. Și inclusiv ochiul care l-am luat pe față nelucrat.
îl lucrăm pe dos. Ochi pe față, ochi pe față, ochi pe dos, ochi pe dos. Am ajuns la ochiul nelucrat, acum îl lucrăm pe dos, pe dos, pe dos, pe dos. Și ultimile ochiuri, ochiurile pe față. Acum suntem din nou pe fața lucrului. Primul ochi nelucrat, al doilea ochi pe dos. Și acum avem 3. Deci 1, 2, 3. Mergem la următorul și lucrăm prin spate. Iar cel pe diagonală îl trecem pe andreaua din mâna dreaptă nelucrat. Unu, 2, 3. Am ajuns la ochiul pe diagonală. Îl lucrăm pe cel din spate, iar pe primul îl trecem pe andreaua din mâna dreaptă nelucrat. Și continuăm. Facem rândul de dos. Este un model, nu este găurit, se poate folosi pentru proiectele de primăvară, toamnă, iarnă și se lucrează foarte rapid. Se poate lucra cu orice fel de fir. Andrelele le alegeți în funcție de grosimea firului. Și suntem din nou pe față. Primul ochi l-am luat nelucrat, cel de-al doilea ochi pe dos și acum suntem din nou la model. 1, 2, 3, 4. Și am ajuns la diagonală. Îl iau cel de-al doilea ochi, îl lucrez, iar pe primul îl trec pe andreaua din mâna dreaptă nelucrat. 1, 2, 3, 4. Iau pe cel de-al doilea, îl lucrez pe față, iar pe primul îl trec pe andrea nelucrat. Rândul de dos, primul ochi nelucrat, al doilea ochi pe față. Acum ochiul pe care l-am luat nelucrat pe rândul de față, acum îl lucrăm pe partea de dos. Exact cum v-am spus și mai devreme, ochiurile cum sunt, sunt 2 ochiuri pe față, 6 ochiuri pe dos. Am terminat rândul de dos, acum suntem din nou pe față. Și deci am terminat un rând de model. Acum, cum procedăm? Procedăm, se repetă exact primul rând cu care am început modelul. Primul ochi nelucrat, al doilea ochi pe dos și acum punem din nou modelul, pentru că am ajuns cu diagonala, am ajuns în capăt. Și primul ochi îl lăsăm așa, mergem la cel de-al doilea. Îl lucrăm, iar pe primul îl trec pe andrea. Și ne continuăm ochiurile noastre cum sunt.
2 ochiuri pe dos. Am ajuns din nou aici la model. Nu primul ochi, cel de-al doilea. Îl luăm prin spate și îl lucrăm. Iar pe primul trecem pe andreaua din mâna dreaptă nelucrat. Și continuăm lucrul. Și am început și cel de-al doilea. Și tot așa, pe tot parcursul lucrului, aceeași operații se fac. Este un model, v-am spus, foarte, foarte simplu. Chiar și un începător îl poate realiza cu mare ușurință. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, un click pe clopoțel, așa veți primi notificări ori de câte ori încarc un nou tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag!